Bună, dragi prieteni! Bine ați venit sau bine ați revenit pe canalul meu. În videoul de astăzi doresc să vă prezint colecția de primăvară din Primark. Dat fiind faptul că am ajuns aici, am zis că să filmez pentru voi, să vedeți câte minunății interesante de primăvară au în perioada aceasta. Ei bine, aceasta este o perioadă în an în care toate magazinele au foarte multe variante de flori artificiale. Primarkul nu este o excepție la acest capitol, însă sunt câteva variante de care eu am stat la distanță, în special cele care sunt deja preformate și care arată foarte, foarte artificial. În astfel de ghivece au avut două feluri de aranjamente aceste zambile micuțe, care arătau destul de decent, în schimb ghioceii arătau foarte, foarte artificial. În zona unde erau florile artificiale au fost câteva variante care mie mi s-au părut foarte frumoase și arătau și destul de realistic. În mod special mi-au plăcut aceste flori de lavandă care arătau foarte realistic și o bucată costa 3 euro, asta înseamnă undeva la 15 lei în România. Și era o floare destul de substanțială, iar ca să umpli o vază să fie destul de plină cu flori, era absolut suficient 3 bucăți din acestea. Iar în ceea ce privește lalelele, mi-au plăcut foarte mult, arătau extraordinar de realistic și ele sunt și realiste la palpare, adică materialul, siliconul din care sunt fabricate te face să le simți ca și cum ar fi flori reale. Un astfel de buchețel în care sunt 5 bucăți de flori costă 6 euro, ceea ce înseamnă undeva la 30 de lei românești. Pentru persoanele iubitoare de trandafiri am găsit aici câteva variante destul de realiste, la prețuri destul de decente, variante roșii sau albe, oricum o selecție foarte, foarte mare de flori artificiale la Primark în perioada aceasta, iar dacă aveți nevoie să vă achiziționați astfel de flori, chiar se merită să mergi să dai o tură, să vezi exact cu ce este aprovizionat Primarkul, care este cel mai aproape de tine. Eu am filmat acest video la un Primark din Milano. S-ar putea ca în România să aveți o surpriză în ceea ce privește prețurile, pentru că am observat că de obicei prețurile în euro la oricare dintre magazine este puțin mai mare decât prețurile în lei. Am găsit o lumânare pe care scrie că Creamy Vanilla ar avea mirosul, parfumul. Miroase și nu miroase a vanilie, este dulce, dar nu mirosul acela foarte, foarte intens de vanilie. A apărut și decorul pentru Paște, evident. Ce-mi place mie cel mai mult la colecția asta este această vază, care are și dimensiunea foarte perfectă, dar și ea în sine arată foarte frumos. Costă 12 euro una din acestea și are un aspect ușor vintage. Foarte frumoasă e.
În zona cu produse și accesorii pentru baie am zărit această săpunieră mică din colecția Bridgerton, care costa 6 euro, adică 30 de lei bucata, un preț destul de piperat, dar are un aspect destul de drăguț, ușor vintage și da, este o colecție râvnită în perioada aceasta de foarte, foarte multe persoane. De pe acest raft mi-a plăcut cel mai mult acest bol micuț, suport, tip piedestal cu aceste 3 piciorușe. Mi-a plăcut tare mult pentru că are acest aspect texturat, ca și cum ar fi făcut dintr-un material natural. Prețul este de 4,50 euro, ceea ce înseamnă undeva la 22 de lei și este o variantă foarte frumoasă dacă vrei să așezi un obiect mai mic pe acest piedesteluț ca să-i dai puțin înălțime, o lumânare sau un obiect mai micuț care vrei să îl pui puțin în evidență. Am ajuns și în zona de coșulețe de organizare. Aceasta era foarte, foarte bine aprovizionată pentru că în perioada aceasta de primăvară foarte, foarte multă lume alege să își organizeze cămara, dulapurile din cameră sau din bucătărie și acestea sunt niște variante foarte potrivite cu care putem să ne organizăm aceste spații. Am găsit și variante mai simple și variante mai sofisticate, cum este, de exemplu, acest coșuleț cu acest material, cu floricelele acestea albastre, vintage și cu marginea brodată, un aspect așa cottage vibe. Deși aspectul acestora este foarte, foarte frumos din punctul meu de vedere, uneori nu sunt practice, mai ales atunci când vrei să depozitezi foarte multe lucruri micuțe, atunci este mult mai practică o variantă transparentă prin care poți să vezi exact ce ai în aceste cutiuțe sau, în caz contrar, dacă vrei să le ai la vedere, este o variantă foarte estetică prin care poți să ascunzi foarte multe obiecte mici, să fie la vedere, dar în același timp să nu aglomereze inutil un spațiu. Am găsit o pernă decorativă aici, foarte frumoasă, costă 30 de euro, dar este de 55 pe 55 de centimetri și are aceste detalii foarte frumoase la margine și culoarea este așa neutră, se potrivește foarte multe amenajări. Mă aflu acum la un Primark care este în centrul Milanului și văd că au o selecție foarte, foarte mare de astfel de perne decorative și mi-au atras atenția pe lângă aceste mari maronii pe care vi le-am arătat sau, mă rog, v-am arătat o singură pernă. Mi-a atras atenția și acestea, care au o margine foarte deosebită. Costă 14 euro și dimensiunea este de 45 pe 45 și au în două variante, cu acest maroniu ciocolativ și cu această margine cu negru. Aceasta este din colecția Bridgerton, evident cu detalii vintage. Și aceasta este cu acest imprimeu vintage care este super, super la modă în perioada aceasta. Aceasta este o păturică foarte frumoasă, costă 12 euro și mi se pare super frumoasă și materialul este foarte plăcut, pare ca și cum ar fi produsă din bumbac, dar nu reușit să-mi dau seama din ce este, dar se simte foarte plăcut. Wow, cum miroase această lumânare, vanila și sandalwood.
Dacă aveți ocazia să mergeți în Primark, vă recomand cu mare drag și recipientul arată foarte, foarte bine, dar parfumul este unul absolut superb. Asta costă 6 euro, este doar o cutiuță simplă. Și mai este aici încă o lumânare, care este drăguță, cred că este tot din colecția Bridgerton. Vanila și Yasmin. Asta nu are un parfum foarte, foarte intens, dar are recipientul drăguț și prețul este bun. Am găsit acest parfum de cameră la 1 euro redus. Cotton Poplin se numește și miroase foarte, foarte frumos. Are note de citrice, jasmin și sandalwood. Probabil o să-mi fac stocul din acesta acum. Un alt parfum de cameră care este redus, sandalwood și musk. Acesta costă 3 euro și a costat 6 și recipientul este foarte frumos. O altă lumânare cu un recipient absolut deosebit, aceasta costă 7 euro și după ce folosești lumânarea, recipientul poate fi folosit ca și o cutiuță să stocheze în ea orice, începând de la bijuterii, absolut orice. Arată foarte bine. Și o lumânare absolut inedită în forma unui cocos, costă 7 euro. Să vedem cum miroase. Da, miroase a cocos și nu prea. Miroase mai tare a altceva, nu știu. Coconut Scented Candle. Scrie pe ea, dar nu prea miroase a cocos, sincer. Alte lumânări. Încă una foarte drăguță. Îmi place tare mult recipientul. Costă 7 euro. Și arată așa. Aceasta, spre exemplu, pare că nici nu are parfum. Este potrivită pentru persoanele care sunt senzitive la parfum și aleg să nu ardă lumână din cauza aceasta. Prețul acestui tocător este de 8 euro, aproximativ 40 de lei. Mi se pare un preț foarte bun, ținând cont că este un tocător foarte calitativ și are și aspectul acesta inedit, așa că nu trebuie ascuns prin dulapuri, ci poate fi pus pe blatul de bucătărie și să-l avem la îndemână ori de câte ori avem nevoie de el. 5 euro costă o astfel de căniță, aproximativ 25 de lei, este cu perete dublu și sunt aceste două variante, verde și culoarea chihlimbarului. Colecția de primăvară din Primark este plină de detalii florale. Aceste pahare au această margine ondulată care imită o floare, au varianta aceasta pentru băut apă și varianta cu talpă pentru vin sau băuturi mai festive, care la fel în partea superioară are acest model ca și florile. Am găsit și un suport de lumânare care mie îmi place tare mult, costă 7 euro și are această bază în formă de inimioară și partea de sus este din sticlă cu acest twist. Arată foarte drăguț și este potrivită pentru Valentine's Day, dar nu doar pentru asta. Iar acest pahar costă 6 euro, o bucata, foarte high-end arată. Deși nu sunt foarte mare fan al acestor culori, pentru mine sunt destul de greu de le incorporat în orice când așez masa, dar arată foarte, foarte frumos. Am găsit și paharele care sunt mai tare pe placul meu. Acestea mi se par absolut deosebite, au și această margine aurie, costă 4,50 euro bucata
Și acestea de culoarea chihlimbarului, dar puțin mai gălbuie, nu chiar așa maronii, 6 euro costă bucata. Sunt absolut deosebite. Mai este o variantă dintr-o sticlă puțin mai grosuță, care din punctul meu de vedere este mult mai ok, că e mult mai rezistent. Acesta costă 4 euro bucata. Și niște pahare simple, dar care arată foarte frumos, parcă ar fi din cristal, deși ele nu sunt, că sunt din sticlă. Acesta este 6 euro. Nu am să ratez niciodată un articol care este verde, asta este clar. Aici este un pahar cu talpă, 6 euro costă bucata, foarte frumos. Și un pahar cu talpă, puțin mai adânc, acesta este pentru vin, costă 6 euro. Sunt și pahare simple, așa mai grăsuțe și acestea mai lunguiețe, acestea sunt tot 4 euro bucata. Nu știu dacă colecția în sine este despre acest lucru sau am prins eu că au rămas mai mult paharele și acesta este absolut deosebit și arată foarte high-end, dar prețul este puțin cam măricel. Aici sunt sfeșnicele despre care v-am vorbit adineauri, foarte frumoase sunt. Să aranjezi așa o masă deosebită și să pui câteva sfeșnice de acest gen în mijloc, arată foarte deosebit. Foarte frumoasă, este așa albastră. Oare o fi colecția Bridgerton? Nu știu exact. Nu este, este mai jos colecția. Și o undieră care mie îmi place tare mult, 7 euro costă doar. Este un preț foarte, foarte bun și arată bine. Farfurioare cu specific de Paște, 4,50 euro bucata. Este un material destul de greuț, par destul de calitative. Și aici o farfurie care este wow! Nu este pictată manual, evident, dar are niște detalii foarte frumoase. Aceasta este 7 euro. Și aici nimic altceva decât colecția Bridgerton. Avem așa o zaharniță, 8 euro costă, foarte deosebită este. Și ceainicul acesta este, nici nu știu, inedit pentru mine. 16 euro este o bucată. Încerc să vă arăt puțin mai tare cum arată, foarte frumos și calitativ. Acesta a fost videoul de astăzi, dragi prieteni. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul meu pentru că urmează videouri foarte interesante. Ne vedem și săptămâna viitoare, marți, la ora 6, ora României, cu un nou video. Până atunci, vă urez o săptămână minunată și toate cele bune. La revedere, dragi prieteni!